Centrul Județean de Cultură și Creație Călăraș a găzduit luni 5 iulie în sala de spectacole Barbu Știrbei evenimentul umanitar Pași pentru Ana, organizat pentru Ana Maria Tuș, o tânără greu încercată de viață din comuna Dragalina. Invitați speciali ai spectacolului au fost tenorul Liviu Indricău și pianistul Alexandru Burcă. Urmează o surpriză din partea organizatorilor. Vrem să vă povestim tot firul evenimentului din momentul în care a fost descoperită Ana Maria din comuna Dragalina. Este călărășanca noastră din județul Călăraș și aș vrea alături de mine să invit doamnele care au fost prezente acolo atunci când domnul Nicușor Cionoiu a descoperit-o. Este vorba despre Laura Munteanu și Emilia Tudor. Le invit alături de mine. Laura Munteanu, președinta organizației PSD Călăraș, organizația de femei, și Emilia Tudor, consilier județean PSD și directorul zonal Catena, partenerii noștri în acest eveniment umanitar și partenerele noastre la fiecare activitate care implică generozitate, empatie, bunătate din partea femeilor, pentru că dacă nu se implică femeile, atunci cine? Dragile mele, câteva cuvinte vă rog frumos. Mulțumim, Mari. Mulțumesc întâi Emiliei că sunt alături de mine și vreau să vă spun că am fost alături de domnul senator în acea acțiune pe care am descoperit povestea de viață. Atât de greu încercată a Anei. Sunt foarte bucuroasă că am reușit cu sprijinul dumneavoastră să facem acest prim pas. Pentru că a dărui nu este doar o datorie civică, o datorie morală, este un privilegiu. Generozitatea, empatia nu se măsoară. Este acel privilegiu de a simți, de a trăi emoția. Ați văzut lacrimile Anei, emoția aceea, fericirea pe chipul celui care a primit acel dar. A fi generos înseamnă a gândi cu respect, înseamnă a iubi cu inima, înseamnă a dărui din suflet. Și acest lucru s-a întâmplat acolo la Dragalina, acest lucru sper din suflet că s-a întâmplat astăzi, pentru că astăzi facem cel de-al doilea pas în realizarea visurilor unui om greu încercat. Și tot ceea ce s-a întâmplat acolo, tot ceea ce se întâmplă astăzi aici, este un garant al faptului că noi, socialdemocrații, președintele Vasile Iliuță, domnul senator Nicolae Nicușor Cionoiu, domnul deputat Costel Bârcă, domnul deputat Dumitru Coarnă, Emilia, organizația
femeilor socialdemocrate. Organizația pensionarilor socialdemocrați, doamna președinte, este aici. Suntem oameni pentru care faptele vorbesc. Suntem oameni pentru oameni. Suntem garantul pentru călărășenii noștri că atunci când este nevoie, atunci când au cel mai mare nevoie, au cea mai mare nevoie de noi, suntem alături, le suntem aproape. Iar acest spectacol, ca și cel anterior și probabil nu ultimul, vor fi acele mici gesturi simple care ne definesc pe noi ca oameni. Eu vreau să vă mulțumesc că ați fost alături de Ana Maria, că ați empatizat cu nevoile ei. Cred că în această seară împreună am reușit să îi dăm speranță, să îi aducem un zâmbet și să îi dăm încredere. Încrederea că nu este singură, pentru că în această seară v-a avut pe voi toți alături de ea și ați oferit un sprijin necondiționat. Vă mulțumesc din suflet! Mulțumesc frumos, doamnelor! Așa cum ne place nouă să spunem la fiecare eveniment umanitar, în fața noastră nu sunt oameni, în fața noastră sunt aripile de îngeri care ajută atunci când avem nevoie. Unul dintre perechea de aripi care este tot timpul alături de echipa PSD și care tăruiește tot timpul este cea a lui Vasile Iuță, președintele Consiliului Județean Călăraș, prezent aici alături de noi și alături de domnul deputat și națiunea pe care dumneavoastră ați urmărit-o un pic mai devreme. Mulțumesc, Mari! Eu nu pot decât să salut inițiativa domnului Nicușor Cionoi. M-am alăturat ei într-o sâmbătă, când la invitația domniei sale ne-am deplasat în comuna Dragalina. Și să știți că a fost o mare surpriză și o mare bucurie că împreună cu domnia sa, Ana Maria a fost atât de încântată că a primit ceea ce a aștepta de foarte mult timp. Un mijloc de locomoție pentru handicapul pe care îl avea. Mama Dorina. Ea a fost cea care ne-a primit și s-a bucurat împreună cu Ana Maria. Noi, care am fost prezenți, Emilia Tudor, Nicușor Cionoiu și cu mine, am spus: ne preocupă bunăstarea și sănătatea mamei Dorina. Ne-am ocupat împreună cu Emilia, am așteptat-o și am făcut investigațiile la Spitalul Județean Călăraș. Aici mulțumim domnului director Cristian Mihai Bogdan că s-a ocupat personal de mama Dorina. Toți care sunteți prezenți aici, dăruiți bucurie acestei familii. Eu vă mulțumesc și sper să continuăm să mai facem bucurii în județul Călăraș. Vă mulțumesc! Cu siguranță acest lucru se va întâmpla. O să-l invit pe cel care a organizat întregul eveniment, care a pus umărul la tot ceea ce s-a întâmplat în această seară aici, pe cel care a descoperit-o pe Ana Maria și cel care, începând de astăzi, îi va da un zâmbet în plus. Este vorba despre domnul senator Nicușor Cionoiu. Iar alături de dumnealui vine în fața dumneavoastră, pe scenă, Ana Maria. Ana Maria, te așteptăm alături de noi.
Pași pentru Ana, căruciorul oferit de domnul senator Nicușor cel Noi, un videoclip, a fost alături de noi și a urmărit întregul eveniment. Domnule senator, cu debat. Bună seara, doamnelor și domnilor. Vreau să vă mulțumesc tuturor, dar în același timp fiecăruia în parte, pentru că ați participat la acest eveniment caritabil. Participarea dumneavoastră dă puterea lui, pentru că are putere acum și crede că poate să meargă și în acest moment putem să spargem toate barierele. Sunt emoționat și bucuros în același timp că am putut împreună cu dumneavoastră să găsim o soluție mică, că am putut din puținul nostru să dăruim și pentru acest suflet nevinovat un pic de încredere, un pic de putere. Am demonstrat în viață că nu este nimic imposibil. Dacă vrem cu adevărat, putem. Și în acest moment, împreună cu dumneavoastră, împreună cu organizația PSD, împreună cu Consiliul Județean, Ana Maria este un pic mai fericită. Ana Maria, te asigur de tot sprijinul meu. Și vreau, în această seară, să vă dedic aplauzele Ana Maria, pentru că dumneavoastră le meritați. Luptătoare, Ana Maria Tuș din Dragalina mi-a spus că este pentru prima oară când vine în această sală și cu siguranță nu va fi ultima, pentru că vei mai participa la evenimente. Câteva cuvinte, Ana, pentru că ai urmărit tot spectacolul din culise. Să rămână și vă mulțumesc foarte mult că m-ați ajutat. Să vă dea Dumnezeu multă sănătate. Mulțumim frumos! Ana Maria Tuș este eroina spectacolului nostru din această seară. Mulțumim frumos pentru că are încredere în noi. Mulțumim frumos, domnule senator, pentru că vă uitați cu alți ochi către oameni, fiind politician. Mulțumim dumneavoastră că astăzi ați fost alături de noi. Aplauze pentru toată echipa care a pus bazele acestui spectacol, care o ajută pe Ana Maria. Și banii strânși, Flori, te rog frumos, banii strânși de dumneavoastră în urma biletelor și a urnei care a fost la buza scenei, este cecul pe care noi ți-l oferim ție, să-ți aducă un zâmbet, să-ți aducă bunăstare și să faci cu bănuții ceea ce crezi tu ca să ai o viață mai bună și să-ți poată schimba viața. Mulțumim frumos! Mulțumim frumos! O seară frumoasă și dumneavoastră!